În ciuda avertismentelor, a informărilor cu privire la riscurile asumate atât de angajator cât și de angajatul care muncește la negru, a numărului mare de accidente de muncă soldate cu decesul unor angajați sau cu incapacitate de muncă, totuși încă se practică de către unii nerespectarea legii în domeniul muncii. Inspectorii ITM Hunedoara au efectuat 27 de controle inopinate la firmele de construcții și în doar o săptămână au depistat și muncitori fără forme legale și au aplicat și amenzi usturătoare. Principalele obiective ale campaniei de verificare a firmelor de construcții au fost de a identifica și a combate munca nedeclarată, de a identifica angajatorii care utilizează nelegal munca tinerilor și de a determina angajatorii să încheie contracte individuale de muncă pentru persoanele depistate fără forme legale de angajare. În urma controlelor efectuate în cadrul campaniei naționale privind munca la negru în domeniul construcțiilor, Inspectoratul de Muncă Teritorial Hunedoara a efectuat un număr de 27 de controle, prin care s-au identificat un număr de 6 persoane care prestau muncă nedeclarată, pentru care s-au aplicat amenzi contravenționale în valoare de 120.000 de lei. Totodată, în cadrul acestei campanii s-au dispus 34 de măsuri cu privire la respectarea prevederilor Codului Muncii. În primele 5 luni ale acestui an, în județul Hunedoara s-au înregistrat 3 accidente mortale de muncă, iar alte 5 persoane au decedat în timp ce se aflau la serviciu, ele suferind fie un infarct, fie un atac vascular cerebral. În aceeași perioadă, ITM a aplicat amenzi de peste 850.000 de lei pentru lipsa contractelor de muncă, precum și pentru nerespectarea legislației privind securitatea și sănătatea în muncă, angajații fiind expuși unor riscuri de accidente de muncă.